Salutare! A venit iarna, așa că trebuie să avem grijă de animalele noastre. Astăzi vă arăt ce mic dejun le dau eu la păsările noastre, la gâște și la găini, cu scorțișoară și ghimbir, dar și alte ingrediente care noi le avem în bucătărie și ne ajută foarte mult pentru că este o bombă de vitamine, dar în același timp este foarte sănătoasă și este și un stimulent care ajută păsările ca să ouă mai mult în această perioadă. Haideți să vedem, dragi prieteni, împreună despre ce este vorba și vizionare plăcută în continuare. După cum vedeți, eu deja am pregătit micul dejun, pentru că la noi este dimineață și vreau să vă arăt ce am făcut, dar și cum am făcut și scorțișoara și ghimbirul, dragi prieteni. Dacă nu știați, este foarte bun și foarte sănătos pentru animalele noastre. Sunt sigură că toți avem în bucătărie în această perioadă, mai ales acum că au fost sărbătorile și am folosit multă scorțișoară. Scorțișoara este antiinflamatorie și ajută la căile respiratorii ale păsărilor și este foarte sănătoasă pentru găini, dar și pentru gâște. Ghimbirul le ajută la răceală, după cum știți, pentru că este foarte bun pentru răceală, întărește sistemul imunitar și are o mulțime de beneficii pentru noi oamenii, dar și pentru animalele noastre. Mai bine zis, pentru păsări. Ce am făcut eu aici, puteți să dați de 2-3 ori. Zăpada este iarnă, dragi prieteni. Ce am făcut eu aici, puteți să dați de 2-3 ori pe săptămână, care este baza ghimbirul și scorțișoara. Dar dacă vreți să le dați zilnic, atunci puteți să înlocuiți cu alte condimente care noi le avem în bucătăria noastră și care ajută foarte mult și are o mulțime de beneficii, cum ar fi puteți să puneți pătrunjel, puteți să puneți oregano, puteți să puneți cimbru, mai puteți să puneți usturoi și aici avem și morcov ras care ajută foarte mult, dar aveți grijă, dragi prieteni, nu dați foarte mult morcov la animalele noastre, indiferent ce animale avem, pentru că morcovul conține vitamina A și, la fel ca și noi oamenii, ele nu poate organismul să proceseze această vitamină, așa că dacă noi dăm în exces și foarte mult, devine toxică. Așa că dați puțin. Și toate aceste beneficii le găsiți la noi pe canal, unde am mai făcut cu toate care v-am zis acum, găsiți la noi pe canal. Așa că dacă vreți să aveți animale sănătoase și să luați de la ele o gustoase pentru micul nostru dejun și pentru ce vrem noi să gătim cu ouăle noastre și să știm 100% că sunt naturale și sănătoase, dar și dacă vrem acum pe zăpadă, pe frigurile astea, să avem ouă de la găinile noastre, dar și de la gâște. O să mai facem videoclipuri speciale și cu gâștele, unde o să vedeți că dacă le dați hrana de care are nevoie gâștele, o să vă facă ouă și chiar și iarna, la fel și găinile. Așa că este o bombă de vitamine, ajută la sistemul imunitar al găinii, ajută ca să facă ouă mai multe, este plin de vitamine, de proteine, de minerale, de carbohidrați, de tot ce are nevoie animalele noastre. Acum o să vă las să vedeți exact cum îl face, să vedeți despre ce este vorba, pentru că, după cum vedeți, eu l-am făcut deja și vreau să vă arăt și vouă cum îl faceți, cât de ușor se face și o să ne vedem după aia și mergem să dăm și de mâncare la păsări până nu se răcește. Aveți grijă, dacă îl faceți, nu îl dați fierbinte. Când puneți mâna, trebuie să fie nici cald, nici rece. Nu îl dați fierbinte pentru că poate să afecteze păsările voastre. Ia uitați cât de bine arată și miroase extraordinar de bine. Așa că hai să vedem ce ingrediente de ce mai avem nevoie, dar și după aia vedem cum îl mănâncă păsările. Hai să vedem ingredientele și modul de preparare. Pentru mâncarea caldă care o să dăm la găini și care o să o facem astăzi, avem nevoie de puține ingrediente, nu avem nevoie de multe și sunt sigură că le aveți toate la voi acasă în bucătărie, pentru că sunt majoritatea care noi astăzi o să le folosim, care de fapt le folosim și noi și le avem la noi în gospodărie. Eu aici o să fac o cantitate un pic mai mare, pentru că noi avem și gâște, după cum știți, dar eu o să vă arăt și o să vă spun cum puteți să faceți pentru aproximativ 3-5 găini și voi o să faceți cantitatea în funcție de câte găini și păsări aveți voi. Noi o să dăm și la gâște această mâncare, așa că este ideală și pentru gâște. Haideți să vedem de ce avem nevoie.
Avem nevoie de cereale, după cum vedeți aici noi avem grâu, porumb, floarea soarelui măcinat, dar dacă nu aveți așa măcinătură măruntă, puteți să o înlocuiți foarte simplu cu mălai, acel mălai cu care facem noi mămăligă. Și aici avem nevoie de 100 de grame de fulgi de ovăz. Noi nu avem fulgi de ovăz, așa că o să înlocuim fulgii de ovăz cu tărâțe de ovăz care le folosim și noi, după cum știți, sau puteți să găsiți la orice market. Dacă nu, în caz că nu aveți acasă, fulgi sau tărâță este cam aproape la fel. Și mai avem nevoie de fulgi de porumb, asta este opțional, eu am acasă pentru că mie îmi plac foarte mult, îi găsiți în magazine, așa că o să folosim și fulgi de porumb, nu o să folosim mult. Baza care este și de ce avem nevoie de stafide, pentru că stafidele ajută foarte mult la găini și le face foarte mult bine și avem nevoie în jur de 50 de grame de stafide. Asta așa, ca să vă faceți o idee, voi puteți să puneți mai mult, dacă vreți, dacă faceți o cantitate mai mare, așa ca să vă faceți o idee cam cât să puneți. Aici avem nevoie de ghimbir, neapărat ghimbir. Este super dacă aveți rădăcină de ghimbir, eu nu am rădăcină de ghimbir acasă, așa că o să mă folosesc de un plic care, după cum vedeți, este condiment de ghimbir măcinat. Dacă aveți rădăcină de ghimbir, radeți-o și puneți-o, este foarte, foarte bună. Și mai avem nevoie de scorțișoară. Baza care este aici este scorțișoara și ghimbirul, care nu trebuie să lipsească. Este foarte bun în această perioadă pentru că ajută și la sistemul imunitar, să zic așa, și la răceală, la păsări și la mai multe lucruri. Așa că puneți neapărat ghimbir și scorțișoară și nu vă gândiți că nu o să facă niciun rău la găini. Opțional, dacă în caz că vreți, puteți să puneți ceva legume. Eu aici am ras un morcov. Puteți să puneți, dacă în caz că vreți să puneți cu legume, nu este musai. Eu am ras un morcov că am avut acasă, l-am spălat bine și l-am ras. 50 de grame de stafide, să zicem cam jumătate de linguriță de ghimbir și jumătate de linguriță de scorțișoară. Am pus apa deja la fier ca să fie mai ușor și avem nevoie la toată cantitatea asta undeva la 3-400 ml de apă ca să facem un gen de mămăligă, ca să fie ceva mai tare la găini. Când apa a început să fiarbă, oprim focul și adugăm prima oară cerealele care le amestecăm exact cum facem atunci când facem noi mămăligă. Stafidele acum, ca să se înmoaie, tot așa în apa caldă, o să punem și ovăz, 2 linguri, după cum v-am zis. Ovăzul e foarte bun la găini. Îl amestecăm un pic. Și fulgii de porumb. Punem tot acum ca să se înmoaie. Și îl mai amestecăm din când în când. Și îl lăsăm 10 minute să se răcească. Mare atenție, nu dați fierbinte la găine. Când o să dăm la găine, o să vedeți că o să fie la temperatura camerei, să zicem așa. Când puneți mâna sau degetul, când îl puneți înăuntru, nu trebuie să vardă. Nu avem voie să dăm fierbinte la găini. Și puteți să dați de 2 ori, 3 ori pe săptămână, este ok. Noi îl folosim ca mic dejun la găini. Să zicem așa, dimineața dăm așa ceva și după masă mai dăm altceva. Și mare atenție, dacă vreți să mai dați mai des, să zic așa, atunci înlocuiți, nu mai puneți scorțișoara și ghimbir, dacă vreți să le dați zilnic, puneți cu altceva, cu alte condimente, dacă în caz că vreți. Acum lăsăm să se răcească și când este aproape rece o să mai punem și restul de condimente. Ce mai trebuie să punem? Și morcovile. După 10 minute după ce l-am lăsat să steie și s-a mai răcit, nu este încă aproape rece, vedeți cum arată. Este ca mămăliga. Acum adăugăm și morcovul pe care l-am ras. Amestecăm bine totul. Acum o să punem și scorțișoara. După cum v-am zis, la cantitatea care o faceți, puneți jumate de linguriță. Eu că am făcut o cantitate mai mare, o să pun o linguriță. Și ghimbirul.
O să pun tot așa la cantitatea care eu am făcut-o, o linguriță. Dar dacă faceți cantitatea care v-am zis-o la început, atunci puneți jumate de linguriță. Miroase foarte bine. Îl amestecăm bine ca să se amestece bine condimentele care noi le-am pus. După aia o să-l împărțim și mai așteptăm un pic și mergem la păsări. Liba, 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 liba. Așa că nu ezitați, dragi prieteni, să dați mâncare călduță la găini. Cum se zice, mâncare caldă nu este mâncare caldă, dar dacă noi facem măcinătură, dacă nu avem măcinătură acasă și facem chiar și cu mălai, ajută foarte mult la animalele noastre, pentru că mai putem să băgăm și alte lucruri înăuntru față de boabele care sunt grâu, porumb și floarea soarelui, și în această perioadă le ajută foarte mult. Dacă în caz că vreți să vedeți mai multe rețete naturale, cum puteți să țineți animalele voastre sănătoase, nu uitați să intrați la noi pe canal, pentru că avem un playlist unde găsiți mai multe lucruri care v-ar interesa și care v-ar ajuta în creșterea și îngrijirea animalelor, la păsări, la iepuri, la porcușori de Guinea. Găsiți toate categoriile la playlist-uri. Dacă vreți să vedeți cum puteți să ajutați găinile în perioada asta iernii, ca să le menținem sănătoase, dar să ne și facă și ouă în același timp, atunci nu uitați să intrați în playlist-ul de găini, pentru că acolo găsiți multe lucruri care le-am făcut și multe rețete care sunt bune pentru păsări, dar multe lucruri le avem și la noi acasă, așa că nu necesită, să zicem, o investiție suplimentară. Noi o să ne vedem și data viitoare, dragi prieteni. Până atunci aveți grijă de animăluțele voastre și de tot ce iubiți voi. Și în această perioadă aveți grijă cu apa dacă îngheață la animale, pentru că trebuie să schimbăm mult mai des apa ca să nu înghețe. Sau avem și un truc cum puteți să faceți să nu vă înghețe apa la păsări, tot acolo în playlist-ul de găini. Noi o să ne vedem data viitoare. Până atunci aveți grijă de voi, de animăluțele voastre și de tot ce iubiți voi. Eu vă salut cu respect, v-am pupat, numai bine, ceau, ceau!